Salutare tuturor, eu sunt Cosmin și bine v-am regăsit astăzi la un episod de Minecraft și sunt aici cu Dragoș. Salut! În greșeală am pus de-asta albă, am uitat să pun de-asta mai maronie așa și am pus de-asta albă. Dar nu este nimic, o sparg și pun înapoi. Mi-e și foame să mă duc să mănânc repede ceva, asta poate de niște carne. Am fost foarte mult la pește și de uitați cât pește am luat aici. Stai să luăm niște pește să mănânc. Și se face și seară. Mă apuc repede să fac ca să nu vină zombala aia peste noi. Și o să facem aici casa, să facem o ușă pe aici. Să intrăm direct în casă. Urăcitor, da, mă, de până așa. Până și uite pe aici să lăsăm o ușă. Pe aici să punem o scară. Să spargem așa. Așa. Hai la acasă că să facem noapte și de fapt s-a făcut noapte și vine ăia. Ai luat ceva lemn? Decât atât? În bine, facem ceva de noi oricum. 17 de mii. Uite, aduce am făcut asta, vezi să nu vină aia peste tine. Dar până acum e niciun... A, uite acolo, uite. Vagabonți. Ala și de asta să facem de asta. Alb. Planul de asta. N-am găsit deloc. N-are nimic. De ușă. Scuze. Tot așa. Blana să dau ție sau... Lasă că pun... Adică, de fapt, arunc-o jos cu fac. Las că punem tot asta, că n-are nimic. Am luat aici. Da. Eu mă balas unul de 3. Aștept să termine asta și gata. Și termin și aici. Gata, hai să-mi cuci. Pe lângă cuțu-cuțu. Să fac niște blane. Da. Uite câte blane. Să facem niște scări ca să nu urcăm și noi pe aici. Gata. Să luăm să facem șmecher, fraților. Bă, dar nu avem bă și noi niște de-aia, facem un tablou. Niște de-aia zi. Nu. Deci am luat două cărți aici. Am fost la pește cu George și am prins astea două de cărțile astea, aurul de la un zombie de ăla. Bă, când te duci la pește, cred că o să mă duc puțin la pește, că sunt tare curios, poate prin ceva. Da. Ne-am făcut și o barcă. A ieșit Dragoș din greșeală, n-are nimic, o să intre înapoi. Am prins 2 peștișori. Da, uite.
Era să-l scap. Trebuie să aștepți ca să prinzi mai multe obiecte. Ce să mai facem pe acasă, că acum și nu știu, avem voie de niște de-aia. De asta să fac și o masă. Stai să pun asta aici. Așa și două de-astea. Gata. Aici o să fie bucătăria, zicem și așa. O să fie o bucătărie aici. Stai să mai facem încă de-asta. Ce arată destul de șmecher. Să mai facem niște tab. Dacă avem niște de astea, că mă duc. Poate găsesc. Să pun asta pe aici. Pun am o grămadă. Tot mă mor zombie. Mă duc, poate găsesc o oaie. Te omor? Te-a omort? Bă, nu e nicio oaie pe aici. Aveai ceva pe la tine? Da. Ce aveai? De blan. Du-te și alea înapoi de acolo. 60. Cum arată casa? Uite oasă. Uite la cățel. Bă, dar aș vrea să mai fi fost pe aici, de la... Da, mă mai făceam. Că mai aveam nevoie de un cățel. Cam atât a fost cu acest episod de Minecraft. Nu uitați să vă abonați și să dați un like. Pa, pa!